Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Așa cum v-am promis, astăzi vreau să vă vorbesc despre Isus, pentru că foarte mulți oameni în sfera asta spirituală preferă să vorbească despre chakre, despre elevarea corpului energetic, despre vibrații, despre tot felul de lucruri și nu se ating de acest punct nevralgic al așa zișilor creștini și anume să vorbești despre Isus sau despre Dumnezeu. Așa că în minutele următoare vă voi prezenta în stilul meu neconvențional care este percepția mea despre Isus, cine cred eu că este cu adevărat Isus și care va fi legătura cu răspunsurile pe care vi le-am solicitat atât pe Facebook cât și pe secțiunea Community când v-am întrebat dacă Isus s-ar reîntoarce, cum credeți voi că ar arăta și ce credeți că ar face. Și vă voi da răspunsul la final, evident. Pentru început, am stat eu și m-am gândit și am zis cum să-L prezint eu pe Isus. Păi, haideți să pornim de la lucrurile pe care le știm despre El. Cum luăm cu toții contact prima dată cu povestea lui Isus? Bineînțeles că ne naștem, nu știm absolut de niciunele, nu știm nici măcar să ne hrănim, nici măcar să mergem, dar la un moment dat, după ce le învățăm pe toate acestea, cineva ne spune povestea lui Isus. Ne vorbește despre acest personaj fantasmagoric în aparență, care pare un erou de bazm, care are niște capacități extrasenzoriale, extraputernice prin care poate învia morții, care a căpătat viață veșnică și că ceea ce a realizat el, cam nimeni n-a mai putut să realizeze după acesta. Aflăm aceste lucruri din poveștile bunicilor, din poveștile rudelor, din poveștile altor nații care ne înconjoară, cum este cazul meu pentru că nu sunt născută creștină, dar aviz amatorilor care știu că se sperie, vai de mine ne vorbește o musulmană, eu consider că la acest moment din viața mea nu ader la absolut nicio religie sau, dacă vreți, ader la toate deodată pentru că nu le consider separate. Da? Pentru mine toate cele trei mari religii ale lumii constituie câte un capitol sau, dacă vreți, câte o carte dintr-o trilogie imensă. Așa că le iau pe toate în ansamblu. Deci, pe scurt, cu ce am intrat noi prima dată în contact când am auzit despre Isus? Am intrat în contact cu 1. Povestea lui. Haideți cu L mare, da? Ca să nu supărăm pe nimeni. Povestea lui. Am intrat în contact cu povestea lui Isus. Unde se află încadrată această poveste? Această poveste se află încadrată într-o carte numită Biblia, care Biblie provine din limba greacă, numele de Biblie vine din limba greacă, biblos, adică cartea, da? Povestea face parte dintr-o carte. Întotdeauna când vreți să cunoașteți un lucru, trebuie să îl cunoașteți pe el și apoi să-l vedeți în ansamblu și cum funcționează într-un mega angrenaj. Da? Deci, în al doilea rând, o știm din Biblie. Bineînțeles, este menționat Isus atât în Biblie cât și în Coran. Dar care este cadrul și mai mare în care a figurat acest Isus? A figurat el în lumea animală? A figurat el în lumea minerală? Nu, această poveste este transmisă din moși strămoși, iar această carte este publicată într-un tiraj foarte mare care întrece orice altă carte care a fost vreodată tipărită în rândul umanității. Așa că este vorba practic de originea umanității sau originea lumii. Când vorbim noi despre originea lumii și dacă este să facem referire și la termenii religioși, putem să vorbim despre originea lumii odată cu apariția Genezei. Așa că Isus poate fi cunoscut atunci când îi cunoaștem povestea, când încadrăm povestea lui în tot acest angrenaj mai mare numit Biblie, ca să vedem cum se leagă el de alte personaje, că se pare că toate poveștile din Biblie au dus la crearea acestei genealogii fantastice, genealogii secrete, care ni l-a livrat pe Marele Mântuitor, Marele Salvator al umanității. Și toate lucrurile acestea au pornit din geneză, din crearea lumii, când se pare că a avut loc o decizie la nivel înalt, da, la nivel de Dumnezeu, prin care toate lucrurile să intre în sfera materială, în sfera cunoscutului, printr-un mare Big Bang. Haideți să le luăm acum pe rând și să înțelegem despre ce este vorba. Și voi păstra povestea lui Isus. Ce știm noi despre povestea lui Isus? Și nu o să intru în detaliile cele mai profunde ale acestei povești, ci o să listez doar evenimentele importante, da? Pentru că cu toții sunt convinsă că cunoașteți povestea lui Isus. Isus este, așa cum povestește această narațiune, da?
un personaj care nu este diferit de mine și de tine, este un om care se naște pe acest pământ, prin urmare urmează un fir liniar al narațiunii sau merge pe axa timpului de la momentul T0 până la un moment T2, să spunem. De ce T2 veți vedea imediat. În momentul T0, acesta are 0 ani, se naște pe acest pământ și este un copil normal. Atenție, veți sări unii să spuneți nu era normal, că este născut dintr-o fecioară și nu știu ce. Eu n-am luat în calcul, în povestea lui Isus, toate evenimentele precursoare nașterii lui. Da? Vorbim despre copilul Isus care se naște. El, odată ce a făcut ochi, este un copil normal. Este un copil normal care își duce copilăria până pe la 9 ani, da? Într-un mod absolut natural. La 9 ani este momentul T1. Între 9 și 33 de ani urmează o perioadă care este absentă în Biblie și pe care unii oameni vor încerca să o pună pe seama elitei mondiale, pe seama celor care vor să ne mențină în orbie, că diavolul, că satana a ascuns pasaje importante ca noi să nu avem acces la acest Dumnezeu și la posibilitatea de a deveni și noi la rândul nostru Dumnezei. Iar această perioadă între T1 și T2 are nici mai mult, nici mai puțin de 24 de ani. Întâmplător, acest 24 este multiplu de 2. 2 ori cât? Ori 12. Țineți minte aceste cifre pentru că voi reveni asupra lor. Deci această lungă perioadă în viața lui Isus lipsește. În această poveste el a dispărut. Se mai menționează ulterior despre el ceva în jurul vârstei de 33 de ani, când urmează o mare cavalcadă de evenimente și anume este testat de diavol în deșert de câte 3 ori, da? După ce este testat, devine un maestru. Maestru sau învățător fiind, atrage în preajma sa niște ucenici. 12 la număr. Acești ucenici, pe parcursul uceniciei lor, se transformă în discipoli. Isus este chemat în fața judecății umane, judecat, apoi este crucificat, și apoi, bineînțeles, că el se înalță sau învie, da? Are loc învierea și apoi înălțarea. Deci, evenimentele de la T0 și T1 îmi arată că Isus, în povestea lui, în poveste, repet, și povestea îi aparține, este un om, ca toți ceilalți, normal să spunem, da? Și are o înclinație aparte de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Deci el de undeva, de neundeva, îl știe pe Dumnezeu. Tot timpul se menționează că îi plăcea să-și piardă timpul prin templu, că de foarte multe ori Maria se speria și nu știa unde să-l caute și îl găsea în templu, citind versete practic din Tora. Așa că avea această înclinație spirituală, să-i spunem. Până aici, între 0 și 9 ani, cu ce asemuiți voi existența lui Isus? În această poveste, oricare dintre voi poate fi Isus Hristos. Oricare copil între 0 și 9 ani este după chipul și asemănarea lui Isus. Nu este absolut nicio diferență. Toți copiii sunt conectați la această spiritualitate internă. Toți copiii sunt aceste duhuri sacre care vin de la Dumnezeu pe acest pământ și care, la un moment dat, încep să observe această lume pe principiul monkey see, monkey do, pe principiul maimuța vede, maimuța face, repetând practic comportamentele, atitudinea și interacțiunile pe care le au părinților, semenilor, apropiaților. Așa că acest copil vine în această stare teta și este deja cunoscut, arhicunoscut în psihologie, că ei vin practic într-o stare complet programabilă, sunt ca într-o hipnoză perpetuă. Tot ceea ce văd în jurul lor că se derulează, ei înregistrează precum o cameră video. După ce înregistrează toate aceste lucruri, ajung să ruleze toate programele pe care le-au văzut. Atitudinea pe care părinții
copilului o avea părinții copilului o aveau față de bani, va deveni atitudinea copilului pe care acesta o va avea față de bani. Atitudinea părinților față de străini sau față de restul lumii va deveni atitudinea copilului față de restul lumii. Așa că, dacă ar fi să vorbim despre o identitate a acestui copil, există el cu adevărat după vârsta aceasta magică, multiplu de 3, da? Multiplu de 3. Va avea el o existență proprie și personală? Nu. Atâta timp cât durează dezvoltarea tuturor etapelor de maturizare în fiecare copil, copilul nu are o existență proprie. El nu poate să fie cu adevărat suveran sau autentic în viața sa. Cum să devină autentic dacă tot ceea ce știe este tot ceea ce a văzut? Tot ceea ce el face este tot ceea ce i s-a repetat să facă. Așa că este într-o stare profund programabilă. A trecut mai întâi prin dezvoltarea fizică între 0 și 7 ani, apoi a trecut între 7 și 14 ani la dezvoltarea emoțională și apoi între 14 și 21, așa cum estimează oamenii de știință, are loc dezvoltarea intelectuală și finalizarea dezvoltării lobului prefrontal când se dezvoltă cu adevărat în individ discernământul. Discernământul, această terminologie modernă a cuvântului de liber arbitru, a expresiei de liber arbitru, da? Așa că, practic, Iisus, în acest interval de 9-33 de ani, este în continuare la fel ca oricare alt om de pe acest pământ. Oricare dintre noi ne naștem într-o familie, observăm dinamica dintre semenii noștri și apoi începem să repetăm toate aceste programe neștiind care este cu adevărat identitatea noastră sau negăsindu-ne încă o cale proprie și personală. Ce se întâmplă la 33 de ani? În viața lui Iisus, așa cum rulează în povestea lui. La 33 de ani începe să fie testat de diavol. El se plimbă prin deșert. Spuneam eu despre acea noapte faimoasă neagră a sufletului prin care trece omul care, odată ce și-a închegat personalitatea bazată pe repetarea unor programe știute din trecut, începe să vadă prin propria sa experiență că anumite lucruri din cunoștințele lui dobândite anterior nu se mai pupă cu realitatea. Că dacă părinții lui spuneau că este imposibil să devii bogat în această lume decât dacă furi, și tu vezi că există youtuberi care reușesc să facă milioane de dolari la o vârstă foarte fragedă pe la 17 ani, deja începi să contești ceea ce ai crezut. Dacă părinții tăi îți spuneau că nu există așa ceva ca iubire, dragoste la prima vedere, dar tu te-ai îndrăgostit în tren în drum spre Vama Veche, acum deja începi să contești iarăși această viziune tradiționalistă. Da? Practic, este acea faimoasă vorba lui Iisus, legea este făcută să fie scrisă în inimile voastre pentru că se schimbă în permanență și nu e făcută să rămână scrisă în piatră. Așa că are loc această disonanță practic între legea, așa cum o știați voi, existența, morala umană și toate acele învățături din cei 7 ani de acasă primiți de la părinții voștri, încep să se clatine, tot acest echilibru devine precar și are loc această aruncare practic în deșert, în noaptea neagră a sufletului a fiecărui individ. Fiecare dintre noi trece la un moment dat printr-o cumpănă. Lucrurile nu mai sunt așa cum spuneau părinții mei, dar prin experiență proprie detectez că alta este realitatea pentru mine. Experimentez viața la prima mână, nu mai iau informația care era amestecată și regurgitată de alții înaintea mea. Apoi acesta devine maestru. Ce înseamnă că devine maestru? Devine învățător. Începe să așeze încet, încet în el toate informațiile. Începe să-și întoarcă ochii de deasupra lumii, cu ale cărei tentații venise diavolul să-l ispitească și își întoarce privirea asupra lui însuși. El începe să se întrebe, cine sunt eu? Care este menirea mea? Ce sunt eu? Pentru ce am fost eu creat în această lume? Ce trebuie să fac eu? Da? Așa că își întoarce privirea asupra lui și începe să se observe pe interior, începe să se analizeze, începe să-și cântărească stările emoționale, să vadă care este transformarea care are loc în interiorul său. Apoi, când își întoarce atenția asupra stărilor sale proprii interioare, atrage în preajma sa ucenici. Spuneam eu că fiecare om, în momentul în care începe acest proces de autocunoaștere, va constata că anumiți prieteni care erau în preajmă pe vremea când el credea în aceste obiceiuri gata mestecate și rumegate de altcineva,
se vor disipa, vor pleca și un alt grup de oameni va veni să-i înconjoare. Vor veni niște oameni, practic, care sunt pe aceeași frecvență cu el. Îl vor înconjura noi personaje, oameni cu noi caracteristici față de cum erau ei obișnuiți să cunoască în trecut. Așa că apar în preajma sa ucenicii. Cine sunt ucenicii? Conștientizează el ulterior că sunt doar caracteristicile lui externalizate. Fiecare om, spuneam eu, călătorește prin această lume singur, doar el, cu proiecțiile sale. Oriunde mă voi duce în această lume, fie că plec într-o vacanță în Maldive, fie că plec într-o vacanță în Egipt, personajele cu care voi interacționa vor avea fie grimase, fie atitudini, fie vor vorbi într-un anume stil, fie vor arăta într-un anume fel, dar care mi este mie familiar. De ce aceste lucruri? Pentru că eu, practic, nu pot recunoaște în această lume nimic ce nu este în interiorul meu. Da? Nu pot recunoaște, spre exemplu, atitudinea agitată decât dacă știu că în interiorul meu am o parte agitată sau dacă o rudă de-a mea este deja agitată. Atunci pot să reperez această agitație pe ceilalți. Nu pot recunoaște o stare sau o atitudine pe care eu nu am cunoscut-o sau cu care nu am luat contact în trecut. Așa că, conștientizând practic că toate lucrurile din afara mea se află în interiorul meu, apar discipolii. Discipolii sunt ucenicii care veniseră odinioară și acum îi accept ca fiind părți din mine, îi egalizez. Nu mă mai plasez nici pe poziție de superioritate și nici pe picior de inferioritate față de ei. Nu mă cred nici mai breaz, nici inferior acestora, ci îi admit ca fiind părți din mine, părți ale inconștientului meu pe care nu le văzusem odinioară. Acum că i-am adus în fața mea, i-am egalizat, i-am pus pe picior de egalitate cu mine și de acum ei nu mai îmi sunt ucenici, ci îmi sunt discipoli sau îmi sunt frați. După ce se înfrățește cu acești discipoli, Iisus este judecat. Ce înseamnă că este judecat? A fi judecat înseamnă că ești adus în fața unei instanțe de judecată care te judecă pe baza unor percepte general acceptate. Ce sunt aceste percepte general acceptate? Morala umană, dacă vreți, da? Este un stil în care marea majoritate a oamenilor se comportă și toată lumea trebuie să adere la acest stil în care marea majoritate a oamenilor se comportă. Altfel, este considerat un element instabil și trebuie înlăturat. Sau este considerat un pericol. Așa că are loc practic aducerea în față lui Isus pentru a fi judecat conform moralei umane. Ce spuneam eu că este morala umană? Spuneam că avem cu toții o mască socială pe care o prezentăm lumii, care este întotdeauna amabilă, plăcută, încearcă să păstreze doar calitățile fiecărui individ, astfel încât să fie acceptată, iubită, validată, integrată în tot felul de grupuri sociale. Dar în același timp în care noi avem această mască socială, în spatele ei, noi creștem un monstru cu coarne, care este partea noastră de umbră. Noi pe deplin suntem toate acestea la un loc, dacă vreți, da? Dar lucrul care ne face să ne separăm masca socială de restul umbrelor noastre îl reprezintă tocmai morala umană. Odată ce este chemat la judecată acest Iisus Hristos, în povestea sa, ne rezumăm strict la poveste, da? Se ia decizia că acesta prea se crede Fiul de Dumnezeu. Cum adică el, care ar trebui să fie o mască venețiană, ca toate măștile care îl înconjoară, inclusiv cele care îl judecă, atunci haideți să-l luăm și să-l crucificăm. Ce este această crucificare decât luarea acestei măști și crăparea ei sau străpungerea ei cu o suliță într-o coastă, dacă vreți. Crăparea acestei măști practic rupe această interfață umană sau îl ucide pe Fiul omului, lăsând să se întrevadă de acum, în mega sclipirea sa universală, Fiul Domnului sau omul autentic care nu mai are nevoie să pună la exterior această mască socială polișată, lustruită pentru a fi acceptat în lume și pentru a nu fi afectat de oprobiul celor din jur. Da? Practic, acesta este omul care a devenit autentic și de care lumea aceasta nu mai este vrednică, așa cum enunță Ecleziastul. După ce este crucificat, are loc această înviere.
Înviere în ce anume? În spirit. Învierea în spirit reprezintă întoarcerea către forma noastră cea mai autentică. Atunci când nu-ți mai pasă de ce crede lumea, de ce zice lumea și tot ceea ce faci nu mai este îndreptat împotriva lumii, în ciuda lumii sau pentru acceptarea și aprobarea lumii, ci este făcut din izvorul tău nesecat de creativitate și de frumos pe care vrei doar să-l lași în urmă semenilor tăi. Dacă de aici până aici povestea este foarte asemănătoare cu viața unui om normal, dacă de la 9 la 33 de ani povestea iarăși este foarte asemănătoare cu cea a unui om normal, chiar și partea după 33 de ani este foarte asemănătoare cu cea a unui om normal. Și în cazul în care mă veți întreba ce înseamnă faptul că el săvârșea acele minuni, că reușea să învie oamenii sau să-i vindece de boli, practic putem vorbi despre același lucru despre care am vorbit la trecerea de la stadiul de ucenic la discipol. În momentul în care nu-l mai vezi pe celălalt din fața ta ca răpciugos și îl tratezi ca pe un om egal cu tine și nu-i mai vorbești cu milă și condescendență și nu trebuie să cobori tonul înspre el și să-l menții în starea de boală, atunci l-ai vindecat. În mintea ta acel om îți este egal. Nu-l vezi pe acela din fața ta ca fiind ciung, ci îl vezi ca pe un prieten, îl vezi ca pe un frate. Iar acesta este un proces maxim de vindecare. Nimeni nu-și dorește să fie văzut ca un neputincios, ca un neisprăvit. Da? Practic, fiecare dintre noi avem această capacitate de a face ceea ce a săvârșit El, pentru că toate aceste cuvinte sunt însăși cuvintele lui Isus, când a spus că dacă eu fac toate acestea și voi sunteți capabili să faceți toate acestea și altele mult mai mari decât am făcut eu. Da? Există această încurajare. Și asta este povestea. În toată această poveste se încadrează fiecare om normal de pe acest pământ. Deci Isus poate fi oricare dintre cei care mă ascultați în prezent. Sau și ceilalți care nu mă ascultă, evident. Ce mai este de remarcat este că dacă aici aveam multiplu de 2, care este simbolul diviziunii, al separării, punctul acesta de vârsta de 9 ani și vârsta de 33 de ani în care se manifestă foarte puternic spiritualitatea în viața lui Isus sunt multiplu de 3. Și vom merge mai departe cu această prezentare. Va trebui să șterg tabla și să aveți răbdare. Am mai filmat un material înainte de acesta, dar n-am fost mulțumită, așa că l-am reluat. Țineți minte, prima etapă o reprezintă povestea lui Isus, fără alte angarale, fără să intrați în tot felul de chestii emoționale, ci luați cursiv, așa cum scrie în Biblie, că a decurs viața lui Isus și să ne rezumăm doar la aceste informații. Și acum urmează momentul în care încadrăm această poveste într-un context mult mai amplu. Și avem la punctul 2 Biblia. Da? În Biblie este încadrată această poveste a lui Isus. Biblia reprezintă practic contextul care vrea să ne arate cum a apărut Isus. Toate relatările care au loc încă de la începutul Bibliei, de la Geneză, trecem mai departe prin tot felul de mari împărați, prin tot felul de mari profeți ai acestei lumi, ajungem printr-o genealogie anume la această naștere a Mântuitorului sau Salvatorului sau a lui Isus. Dar dacă atunci când vorbeam despre povestea lui Isus, povestea lui reprezintă ceva ce îi aparține, povestea îi aparține, atunci când citim cartea din care această poveste face parte, percepția asupra acestei povești ne aparține. O să pară un pic ciudat, dar gândiți-vă de câte ori ați citit voi un roman sau de dragoste sau o altă carte de ficțiune. De fiecare dată când citiți o carte, dacă eu sunt o femeie europeană care are anumite caracteristici, personajul principal va semăna cu mine, în imaginația mea. Dacă o negresă citește povestea cenușăresei, atunci ea va vedea cenușăreasa ca fiind o fată cu părul creț și cu buzele cărnoase și voluptoase. Toate personajele care apar în acea carte și se rulează vor fi întotdeauna comparate cu personaje pe care voi le cunoașteți deja sau cu personaje în varianta lor îmbunătățită, dar pe care le știți deja din această realitate. La fel și citirea Bibliei. În momentul în care o citiți, percepția asupra Bibliei vă aparține. Și pentru acest lucru mi-am notat aici definiția percepției așa cum este ea în Dex. Percepția
este un proces fizic, senzorial, cu ajutorul căruia recunoaștem un obiect sau un fenomen. Din punct de vedere neurofiziologic, la baza formării unei percepții, stă activitatea zonelor asociativ-integrative. Cu alte cuvinte, noi atunci când cunoaștem fenomene sau obiecte noi, folosim practic o asociere, facem o asociere sau o comparare cu ceva ce cunoaștem deja. Nu putem să ne imaginăm personajele acelei cărți decât când ne gândim la oamenii care ne înconjoară. Da? Nu poți să-ți imaginezi că prințul pe cal alb avea 4 brațe și, un corn în vârful frunții, pentru că te gândești la personajele umane care te înconjoară așa cum le-ai cunoscut tu pe ele. Și probabil un personaj care ți-a căzut cu tronc în liceu reprezintă acest făt frumos pe cal alb. Practic, de fiecare dată facem apel la ceva ce noi cunoaștem deja. Așa că atunci când citim Biblia, este foarte posibil ca noi să nu o citim în adevăr așa cum este ea, ci să o comparăm cu lucruri deja știute de noi anterior citirii Bibliei. Încă un exemplu și mai clar. Dacă luați un bebeluș și îi arătați mai întâi o bilă și spuneți aceasta este o bilă, peste câteva zile îi arătați o portocală. Neștiind ce este aceea o portocală, va spune bila mare. Pentru el, această portocală poate fi cunoscută doar raportându-se la lucrurile pe care le știe anterior. Și ce știa el anterior altceva în afară de acea bilă? Ea este sferică, asta este sferică, deci trebuie să fie o bilă. Dar noi îi arătăm că această bilă are și un gust anume. Peste ceva timp îi prezentăm planetele. Și acum el spune, este o portocală. Da? Și spune despre, planeta Venus că este o mare portocală. Dar voi între timp îl învățați și conceptul de densitate a materiei, că este compusă din gaze, din materie și așa mai departe, că gravitează în jurul Pământului și atunci, în jurul Soarelui, și atunci conceptele acestui copil se lărgesc. De acum înainte, când va vedea o formă sferică mare, o va putea raporta la mai multe elemente din baza sa de date. Deci cu cât își deschide mai mult percepția, cu atât va avea de unde alege termen de comparație pentru lucrul nou pe care îl descoperă. Dar cu cât această bază de date este mai limitată, cu cât acest copil cunoaște doar bila, orice lucru complex îi veți arăta soarele de pe cer, acesta va spune bila. Da? Așa că totul se rezumă la percepția noastră. De ce am făcut acest intro? Pentru că Biblia este citită de tine. Dacă povestea lui Isus îi aparține, Biblia este cumulul percepțiilor tale. Atâtea cunoștințe câte ai, așa vei percepe Biblia. Dacă ai cunoștințe vaste, vei înțelege Biblia foarte vast, foarte complicat. Dacă ai cunoștințe limitate, o vei privi așa printr-o gaură de cheie și nu o vei înțelege pe de-a întregul niciodată. Așa se percepe și viața lui Isus. Așa că, mulți dintre voi mi-ați spus că Isus trebuie să fie un tip foarte spiritual. Unii mi-au spus că are un aspect așa european, că arată într-un fel anume, că are părul lung, piele albă, ochi albaștri. Alții mi-au spus că poate să fie un rebel și că poate fuma iarbă și este plin de tatuaje, sau că are o platformă de YouTube și poate să vorbească oamenilor. Alții spun că este neapărat un YouTuber de foarte mare succes, care are foarte mulți followeri. Și mi-a plăcut răspunsul cuiva care a spus poate 12, da? Pentru că atâția apostoli a avut Isus. Alții au spus că Isus ar face numai bine și oricâte rahaturi ar înghiți din partea lumii, el va fi epitomul bunătății pe această planetă. Și care mai de care, cu opiniile sale despre Isus, alții mi-au vorbit despre faptul că este o conștiință, o stare de conștiință, că n-a avut un corp fizic. Așa că fiecare, în răspunsul său, a vorbit despre propria sa percepție. Fiecare mi-a vorbit despre cum îl percepe el pe Dumnezeu, pe Isus, atunci când citește Biblia. Așa că Biblia reprezintă cumulul de percepții. Cum funcționează această percepție? O să ies din cadru așa că mai amorțesc din când în când. Cum funcționează această percepție în momentul în care luăm povestea
și cartea într-un context mult mai amplu și anume în contextul Genezei. Țin să precizez că Iisus nu apare specificat doar în Biblie dintre toate cele 3 cărți sfinte, ci apare menționat în Biblie și în Coran. În Coran, pentru aviz amatorilor celor care nu cunosc această carte sfântă, numele lui Iisus apare enumerat de mai multe ori decât în Biblie. Și unde nu apare acesta este Tora, da? Sau, dacă vreți, haideți să luăm Vechiul Testament în care se produce Geneza. Și spuneam eu că următorul punct în care ar trebui să evaluăm prezența lui Isus ar trebui să fie în contextul creării lumii sau în contextul genealogiei acestei existențe, da? Pentru că Isus se pare că este de la începuturile timpurilor. La început a fost cuvântul, cuvântul a fost cu Dumnezeu, cuvântul era Dumnezeu, sau Isus spune despre el însuși că înainte ca Avram să fie, eu am fost. Așa că, iată că Isus se plasează undeva pe la începuturile existenței, lucru care poate fi greu de deslușit pentru o minte neavizată sau care nu s-a preocupat deocamdată de acest studiu biblic, da? Și asta nu este neapărat un lucru rău, fiecare îl descoperă, există tot atâtea căi de a-L descoperi pe Dumnezeu și pe Iisus câți oameni sunt pe pământ. Haideți să studiem acum punctul 3 sau Geneza, nu o să mai pun 3 pe tablă, veți vedea de ce, pentru că voi considera pentru un moment această tablă ca întregul Dumnezeu, totalitatea, singularitatea. Și când spun Dumnezeu, nu mă refer la Dumnezeul moș cu barbă care stă pe un tron și care dă sentințe în stânga și în dreapta, ci mă refer la Dumnezeul creator, Dumnezeul inefabil, Dumnezeul imperceptibil, cel al cărui nume nu poate fi rostit, da? Acel Iud, He, Vav, He, care este deasupra creației, deasupra sentimentelor umane, deasupra oricăror lucruri pe care noi, cu mintea noastră, în această lume duală, nu îl putem percepe. Este, dacă vreți, totalitatea, singularitatea, nu există nimic în afara lui, el reprezintă totul. Și acest tot, eu l-am denumit aici într-o listă ca fiind tot ceea ce nu este încă conștientizat, tot vastul necunoscut, tot necreatul, toată non-materia sau tot potențialul. Deci totul există în el, totul este potențial, dar încă nu este vizibil, da? Este non-vizibil, este invizibil. Sau non-existența, sau dacă vreți, non-percepția. Aici, nu știm cum, la un moment dat are loc această scânteie sau acest Big Bang care se produce, prin care se creează practic materia și încep să existe lucrurile vizibile. Și mă veți întreba bine cum s-a întâmplat acest lucru. Ei, pentru ca să stabilim de ce s-a întâmplat acest lucru, nu trebuie să facem decât să gândim ca Dumnezeu, ceea ce ne este imposibil, pentru că ne este imposibil să-L percepem pe de-a întregul, dar rămite să știm și cum gândește. Așa că, deodată, apare această scânteie. Dacă vă aduceți aminte, în definiția pe care o găsisem eu pentru Dumnezeu în latină, nu mai țin minte cine a dat-o, se spunea că Dumnezeu este cercul sau sfera al cărui centru este nicăieri și circumferința pretutindeni. Asta înseamnă că poate fi oricât de vast și să pornească de oriunde, ceea ce înseamnă că este infinit, infinitul absolut, dacă vreți. În momentul în care apare această scânteie, din acest necreat, din acest vast necunoscut, din această non-materie se iscă materia. Din această non-dimensionalitate, din această spațialitate infinită, apare dimensiunea. Punctul este prima dimensiune, dacă vreți, da? Acest punct este scânteia percepției. Începe ca imperceptibilul să se autoperceapă pe sine. Voi trasa o linie în jos prin care voi arăta că aceasta este prima dimensiune sau descinderea practic a non-creatului în lumea creației. Se naște practic dorința de a crea o lume. Acesta este practic actul Genezei. Se coboară din necreat, din vastul necunoscut, apare o creație. Ce este această creație? Un punct și o linie, da? Este prima dimensiune, o dimensionalitate. În momentul în care avem acum și creat și non-creat
și inconștient, dar și conștient, și necuantificabil, doar și cuantificabil, pentru că putem cuantifica acum punctul și linia, înseamnă practic că apare o polarizare. Adică are loc o defalcare sau o separare între necunoscut și cunoscut, între inconștient și conștient, între non-perceptibil și perceptibil. Și aceasta începe să se polarizeze. Și de dragul acestei prezentări, vreau să vă mai desenez o continuare care mi s-a părut mie foarte amuzantă și să-mi spuneți voi cu cine seamănă acest personaj care polarizează această lume, adică o împarte în bun și rău, în lumină și întuneric, cer și pământ, se separă, Dumnezeu vede tot timpul că a fost bine și a mai trecut o zi, creează și aia, a văzut că este bine și a mai trecut o zi, deci văzând că este bine înseamnă că în paralel crește o nouă polaritate care este răul sau întunericul. Așa că începe să aibă loc această polarizare. Pentru că, spuneam eu, din acest punct începe să se nască practic ceva și apare această polarizare, am vrut să exemplific acest lucru prin prisma multiplului de 3 despre care v-am vorbit anterior, și anume etapa din povestea lui Isus între 0 și 9 ani și apoi revenirea lui la 33 de ani, multiplu de 3, da? Într-un alt mod. Apare această puternică conștientizare în vastul inconștient. Apare marele Big Bang. Și pentru că această polarizare dă naștere, această conștientizare dă naștere polarizării între necreat și creat, înseamnă că această structură devine instabilă și se separă în lumea duală. Se naște polaritatea sau multiplul de 2, dacă vreți. Așa că avem o linie care descinde în această direcție, nu le voi trasa eu foarte drepte pentru că stau într-o poziție incomodă, și încă una aici. Aici avem bine și rău. Voi rezuma această polaritate doar la aceste două aspecte. Nu mai stau să spun întuneric, lumină, frumos, urât, strâmb, drept și așa mai departe, da? Binele și răul. În această lume polară, la sfârșitul procesului de creație ajunge să fie creat omul. Iar acest om, bineînțeles că devine un fel de Cain și Abel, adică există un om care este de partea binelui și un om care este de partea răului. Da? Și ființa care sălășluiește în fiecare din noi o denumim înger, care este pe partea binelui, iar ființa din interiorul nostru, care este pe partea răului, atunci când avem porniri rele, ce spunem? Omul ăsta e un drac, da? Avem demonul sau dracul. Hai să-i spunem demon. Aici avem sfera non-dualității, iar aici, la bază, avem sfera de dualitate sau polaritate. Deci, practic, eu vă explic geneza în aceste puncte, da? Geneza. Vedem că are loc această scindare între creat și necreat, între necunoscut și cunoscut, între perceput și imperceptibil. Și acum că am ajuns în această sferă a perceptibilului, toate lucrurile devin polare, se separă, se divid la 2. Există pentru fiecare forță pozitivă o forță antagonică care trebuie să mențină acest echilibru și se dezvoltă astfel întunericul, răul și așa mai departe. Și în această lume, practic, în vârful acestei piramide unde avem non-dualitatea, aici avem practic singularitatea, unitatea, totalitatea, perspectiva unitară, iar jos aici avem perspectiva duală. Și nu întâmplător am tras eu această linie mai curbă pentru că vreau să vă ilustrez că aici are loc o defalcare a percepției. Aici acest ochi poate privi când într-o direcție, când în alta, niciodată nu le poate vedea pe ambele simultan, da? Și aici va putea vedea, dacă se concentrează la dreapta, va vedea binele sau ceea ce este bun și îngerul, și dacă se va uita în stânga, va vedea răul sau demonul. Așa că revin acum la materialul acela al meu în care v-am spus că eu consider că există 3 niveluri de percepție ale fiecărui om pe această lume. Fiecare se află pe unul dintre aceste niveluri de percepție. Dintre aceste niveluri de percepție, aici la poale este nivelul 3, pe undeva aici la mijloc este nivelul 2, da?
Și aici în vârf este nivelul 1. De ce 1? Pentru că este nivelul unitar, totalitar, în care nu mai vedem separarea și vedem, așa avem un glimpse sau o mică perspectivă asupra non-dualității. De ce spun o mică perspectivă? Pentru că atâta timp cât suntem în corp, suntem clar în punctul separării de imperceptibil. Așa că avem cele 3 niveluri de percepție. Pe acest al 3-lea nivel se află omul în cel mai înalt grad de scindare sau de divizare, da? Este nivelul maxim sau gradul maxim de divizare. Ce înseamnă acest grad maxim de divizare? Înseamnă că mă percep pe mine și pe celălalt separat de mine. Dacă eu sunt bun și am ieșit și eu cu mașina prin oraș, ăia toți care compun traficul sunt niște proști. Dacă eu vreau să fac numai bine și să ajut, nimeni nu mă ajută niciodată. Ei alții sunt niște puturoși, niște procrastinatori, niște leneși. Întotdeauna există eu în raport cu lumea și lumea este întotdeauna foarte diferită de mine și doar eu pot să fac lucruri bune. Și asta ar spune un om care se află pe complexul de superioritate sau în sfera în care el se crede un înger. Există, bineînțeles, și omul care se află pe o sferă de inferioritate, adică care se crede un demon, un rob al acestei lumi, un sclav, un neajuns, un neavenit, pentru care totul este foarte greu, este imposibil de atins. Uite, ăla și-a luat cea 3-a casă, el a reușit, eu nu pot, ăla poate să facă, eu nu reușesc. Cum de se ajung unii cu banii, ăla altul de ce poate să facă nu știu ce lucruri și eu nu pot să fac. Și care se tot pun pe ei înșiși pe un picior de inferioritate. Acest grad maxim de divizare nu se rezumă doar la tu versus restul lumii, ci acest grad de divizare este în interiorul tău. Tu ești divizat în tine însuți. Masca ta socială și cu firea ta cea mai autentică nu se pupă. Ceea ce tu încerci să manifesti la exterior nu are absolut nicio legătură cu cine ești de fapt, cu care este adevărata ta identitate. Și atunci diviziunea este foarte mare. Acționează forțe de respingere între cele două. Cu cât acestea sunt tot timpul într-o poziție antagonică, ele se detestă una pe cealaltă. Așa că acest om, fiind divizat în el însuși, manifestă la exterior această proiecție a personajelor care îi sunt potrivnice. Dacă el se crede buricul pământului, atunci ceilalți sunt niște plebei. Dacă el este un personaj destul de jalnic, atunci toți ceilalți reușesc lucruri pe care el nu le va reuși niciodată. Și practic viziunea lui este că este imposibil să satisfaci gura lumii sau este imposibil să-i faci pe ceilalți să te accepte. Dacă aceasta este perspectiva asupra lumii, atunci cum percepe acest individ de pe nivelul al 3-lea de percepție, cum îl percepe el pe Iisus? Păi îl percepe de pe aceeași stare pe care se află. Dacă este pe acest principiu de superioritate, va spune, elitele mondiale ne-au ascuns, domnule, eu aș putea să am aripi dacă cunoșteam întreaga taina universului, dar iată că mă țin alții în captivitate, nu știu ce. Am niște cunoștințe extraordinare, am studiat scrierile gnostice, agnostice, știu toate tehnicile de Reiki, de Qigong, de etc. Și sunt doxe de informație, cunosc foarte multe lucruri, dar cu toate acestea nu poate să-L vadă pe Iisus. Nu poate să-L perceapă pe Iisus, pentru că el consideră că este ceva trunchiat în acea poveste a lui. Cel care se află pe complexul de inferioritate, la polul celălalt, din acest grad maxim de divizare de la poalele nivelurilor de percepție, va considera că Dumnezeu, că Iisus este personajul ideal pe care el nu-l va atinge niciodată. Pentru acesta, Iisus este acel om care va face lucruri supraomenești. Va veni și va muta munții din loc. Când va veni, se va deschide cerul în două. Când va veni, toate guvernele vor începe să conducă poporul într-o manieră echitabilă sau îi va da jos pe toți guvernanții. Sau ce răspunsuri grozave am mai primit. Altcineva spune că acesta este eminamente bun. Iată extrema dintre cele două polarități se manifestă. Unii îl văd ca pe un, că nu există și alții spun că va fi numai bun. Și aceștia sunt oamenii aceia despre care vă spuneam că vorbesc doar despre vibrații înalte. Sunt cei care au păstrat în masca lor doar acele trăsături care sunt moral superioare.
iar Dumnezeu nu are absolut nicio legătură cu morala umană, da? Pentru că El nu judecă așa cum judecăm noi și vă voi citi un pasaj din Biblie în acest sens. Așa că acești oameni îl vor descrie pe Iisus ca pe un lucru imposibil de atins. De ce? Pentru că ei intuiesc cumva că se află la baza piramidei și știu că Iisus trebuie să fie aici în vârf, la nivelul de vibrație 1000, pe care nu-l poate atinge nimeni în această carne, deși El ne-a spus în nenumărate rânduri că putem face tot ce face El și că putem să fim ca El. Așa că oamenii de pe cel de-al treilea nivel de vibrație sau de pe cel de-al treilea nivel de percepție, care se află la gradul maxim de divizare, în care omul este divizat împotriva lui însuși, în care el nu se cunoaște și nu se percepe ca fiind în forma sa cea mai autentică, în care vede această lume ca pe o scindare foarte mare, în care ceilalți trebuie respinși neapărat de la noi, în care răul este întotdeauna de partea celuilalt și că eu sunt cel cuvios și cel care se află pe partea cea bună a balanței, acesta îl va percepe pe Iisus prin prisma poveștii sale. Pentru el, Iisus este povestea. Da? Este această poveste magică în care este un personaj principal care atinge niște stadii extraordinare de dezvoltare, dar rămâne în stadiul de poveste. Este un ideal de neatins. Nu pot de aici să ajung aici, așa că voi citi povestea. Pentru ei, Iisus este practic o făptură din carne și oase care a fost pe acest pământ, care a trăit ca un personaj, ca orice alt personaj istoric, care a avut nu știu ce existență umană și întreaga lui existență a fost limitată la ceea ce se enunță în această poveste. Așa că ei vor crede povestea. Este un personaj de poveste. Urcăm la nivelul al doilea și aici avem un alt nivel de percepție și să desenăm acest ochi că privește undeva din mijloc întreaga realitate. Dacă acesta de jos pendula între bine și rău, între înger și demon, tot timpul acolo unde își pune atenția, așa percepe realitatea. Dacă se concentrează pe rău, vede răul. Dacă se concentrează pe bine, vede binele. Acesta care se află pe nivelul median este omul care a început să conștientizeze că trebuie să fie ceva mai mult la viață decât lucrurile concrete, materiale pe care le percepe cu ochii. Așa că începe să se concentreze pe meditații, să intre în tot felul de transe, să încerce tot felul de substanțe, să se concentreze pe o altă realitate care este dincolo de cele 5 simțuri ale noastre. Acesta are o vedere puțin mai largă. Începe să vadă că binele și răul conlucrează împreună într-un mod armonios, că faptul că este în acest punct din viața lui este datorat în egală măsură prietenilor care l-au susținut, dar și celor care l-au concediat, l-au dat afară de la apartamentul în care locuia cu chirie sau l-au îmbrâncit pe stradă pentru că nu știu ce făcuse, da? Și conștientizează acum că el în ziua de astăzi este rodul sau rezultatul acestor îmbinări armonioase de forțe pozitive și forțe negative care au acționat. Acesta îl percepe practic pe Iisus așa cum Iisus îi percepea pe ucenicii deveniți discipoli. Îi ridică practic pe semenilor lumea exterioară, îi ridică pe ceilalți de la aceste grade de superioritate sau inferioritate, îi ridică la nivel de egalitate. Da? Aici avem egalitatea. Îl vede pe seamănul său ca fiindu-i egal. Și pe acest nivel de percepție se află acei oameni care mi s-au părut foarte drăguți, care au spus, sigur Iisus fumează iarbă, sigur are și el tatuaje, poate este și el un YouTuber, poate ar figura, nu știu, ca un om de rând care are un job la fel ca și mine, etc. Acesta îl vede pe Iisus ca pe fratele său. El s-a ridicat la acest nivel în care îl vede ca pe un egal, ceea ce este o perspectivă mult mai înaltă și mult mai sănătoasă asupra percepției pe care o poți avea față de oricine, nu doar față de Iisus. Da? Pentru că orice raport creat pe orizontală este un raport sănătos. Dacă eu sunt pe picior de inferioritate, te voi idolatriza și eu mă voi înneca în propriul meu venin. Dacă eu mă pun pe picior de superioritate, atunci te discreditez, te bag în păcat. Eu fac păcatul asupra ta pentru că te blestem să rămâi în acel loc. Da? Vorbesc repede, încet, nu știu, ăsta este stilul meu de a vorbi, sigur v-ați obișnuit cu asta. Și acum ajungem la nivelul suprem de percepție, dacă vreți, acolo unde spuneam eu că se află adevărații devotați, cei care nu sunt doar căutători, ci sunt căutători cu scopul de a găsi. Pentru că una este să-ți dorești să cauți veșnic în această viață și să rămâi în această permanentă disatisfacție, parcă informația nu mai este suficientă, nu te mai ajută informația, parcă totul a fost în zadar, sau să ajungi într-un loc în care să spui, am găsit. Și acum ce fac cu ce am găsit? Și apoi să devii ceea ce ai găsit,
și să reverși asupra celorlalți, exact așa cum Dumnezeu revarsă asupra noastră toate darurile sale. Așa că acest punct este practic cel mai apropiat pe care noi îl putem atinge în corp de sfera non-dualității. Există câțiva oameni care au ajuns și acolo, da? Cel care a ajuns aici vede întreaga lume în ce fel? Dacă acesta îl percepea ca pe un ideal de neatins, dacă acesta îl percepe ca pe un soi de egalitate sau o armonizare, acesta privește înapoi lumea și vede că întreaga lume nu este decât propria sa proiecție. Totul a fost proiectat din acest punct în jos. Dacă el vede lumea întreagă ca propria sa proiecție, realizează că percepția lui despre lume este ceea ce este el de fapt. Nu vezi lumea cu alți ochi decât cu cei cu care te percepi pe tine. Văzând astfel lumea, cum îl percepe acesta pe Iisus? Acesta îl percepe pe Iisus și aici, și aici, și aici, și aici. Îl vede atât bun cât și rău. Îl vede în cel bun și în cel rău. Îl vede în cel superior și îl vede în cel inferior. Îl vede în egalul său, îl vede în aproapele său, îl vede în aurolacul de la colțul străzii, îl vede în cel care îl ceartă, îl vede în cel care l-a răpus la pământ, îl vede în cel care îi este superior și îl învață tot felul de lucruri, îl vede în propria sa ființă, îl vede pretutindeni. Toată existența umană și animală și de orice fel, pentru el reprezintă Isus. Pentru că de acum înainte conștientizează că tot ceea ce vede reprezintă propria sa percepție. Tot ceea ce este viu în realitatea sa este propria sa percepție și propriile lui procese interioare, propriile sale proprietăți, propriile sale caracteristici. Atunci tot ceea ce există în realitatea sa este Isus. Și dacă toate proiecțiile lui reprezintă Isus, atunci el însuși devine Isus, devine această frecvență înaltă. Și spuneați unii dintre voi că este imposibil să fie Isus? Nu. Vă voi explica prin câteva citate și ce înseamnă acest lucru și de ce această figură pe care am gândit-o și care mi-a venit foarte repede este reprezentativă. În primul rând este un multiplu de 3, da? Este un triunghi. Și în al doilea rând am găsit niște citate prin care această Biblie se pare că susține practic figura pe care eu am făcut-o sau mai bine spus, eu am făcut o figură după pasajele din Biblie. Dar înainte de toate, vreau să vă spun, pe al treilea nivel de percepție omul îl vede pe Isus prin prisma poveștii sale. Îi ia doar povestea și atât. Deci este o poveste, o narațiune care nu trebuie neapărat să se pupe cu realitatea. Este acolo, domnule, în Biblie, dar realitatea e altă ciorbă de pește. Cel care se află pe al doilea nivel de percepție începe să întrezărească că Biblia este un compendiu de psihologie sau Biblia este o carte care vorbește despre el însuși în egală măsură cum vorbește despre personajele biblice. Începe să vadă că tot ceea ce este în Biblie este foarte prezent și în viața sa. Așa cum v-am prezentat în minutele de la început ale poveștii vieții lui Isus, că este practic povestea fiecărui om care există pe acest pământ. Cu toții ne naștem într-un fel anume, avem niște inclinații, apoi atenția ne este deturnată pentru că primim tot felul de condiționări, trecem prin noaptea neagră a sufletului, trecem prin încercările noastre, atragem alte personaje, aceste personaje în cele din urmă le egalăm cu noi înșine, apoi ne pică masca, devenim din ce în ce mai autentici și renaștem în spirit. Da? Așa că acesta înțelege practic că Isus este aici. Iar celălalt care se află în vârf, nu desenasem ochiul, da? Îl percepe pe Isus ca fiind calea, adevărul și viața. Privește între non-dualitate și dualitate. Este portalul prin care materia este posibilă. Este practic conștiința. Este conștientizarea existenței. Migrăm din sfera inconștientului, a nevăzutului, a necreatului, în sfera conștientului, a perceptibilului. Da? Percepem lumea prin acest ochi gigantic. Practic, Isus este calea, adevărul și viața și El spune, numai prin mine veți putea ajunge la Tatăl. Numai înălțând ochiul și întorcându-l dinspre cele lumești și duale și divizibile la doi și separate în bine și rău,
aducându-ne pe picior de egalitate cu ceilalți, printr-un nivel mai mare de acceptare, de toleranță, de iubire față de semenii noștri, vom ajunge să trecem prin procesul de integrare, să culegem în noi toate lucrurile pe care le-am observat în lume, autocunoaștere, integrare, tot ce văd în tine este în mine, tot ce am perceput rău la celălalt este și în mine, tot ce am perceput bun la celălalt este și în mine. Colectând toate aceste lucruri, îmi recompun această percepție unitară, totalitară, singulară, prin care pot vedea în aceeași manieră în care Dumnezeu mă vede pe mine. Cine este, prin urmare, Iisus în vârful acestei piramide? Iisus este începutul percepției, începutul conștientizării. Înainte ca Avram să fie, eu am fost, eu sunt, spune Iisus. Înainte ca totul să existe, exista Iisus. Pentru că înainte era inexistentul, inefabilul. Dumnezeu exista, dar nu avea o conștientizare, nu avea o materializare, nu avea o percepție a lui însuși. Odată ce se iscă această scânteie, practic acest Xuleț pe care îl pusesem în vârf, acea scânteie este Iisus. De acolo de unde începe o percepție asupra lumii întregi. Cu cât este ea mai divizată, cu atât trăim mai departe de sfera non-dualității, cu atât trăim în sentimente de frică, anxietate, durere, panică, simțim că acest salvator este un personaj care este intangibil, nu poate fi niciodată văzut în această carne, iar aici în vârf îl vedem pe acest personaj, pe Iisus, în fiecare secundă din viața noastră, în toți semenii noștri. Și chiar și atunci când ne enervează cineva până ne țâțâie sau ne clănță dinții, deși nu cred că mai este posibil o astfel de enervare la acel punct, și atunci realizezi că acel personaj are să te învețe ceva, pentru că este însuși Iisus care te îndeamnă să evoluezi într-un fel sau altul. Și acum câteva citate foarte interesante prin care vreau să susțin această figură pe care tocmai am prezentat-o. Spuneam eu sunt calea, adevărul și viața, numai prin mine veți ajunge la Tatăl. Da? Tatăl fiind sfera non-duală, numai urcând pe aici, pe această cale, vom putea ajunge prin integrarea tuturor proceselor pe care le-am externalizat, prin cumularea diviziunii într-o singularitate, într-o totalitate, atunci când vom vedea lumea ca fiind parte din noi și noi parte din lume, simultan, abia atunci vom putea avea perspectiva non-dualității. Până atunci, acest lucru ne este străin. Apoi, am folosit simbolul ochiului nu întâmplător. Ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul va fi plin de lumină. Dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul va fi plin de întuneric. Și cât de adânc este acel întuneric, ceva de genul ăsta se continua versetul din Biblie. Îmi place foarte mult cum sună varianta în engleză când zice If thy eye be single, your whole body is full of light. Dacă ochiul tău este singular, atunci tot corpul tău este plin de lumină. Ce înseamnă singular? Trecem de la acest ochi care pendulează între două direcții, trecem la acesta care le integrează pe cele două și ajungem la cel care este singular, cel care integrează totul, cel care consideră că întreaga realitate este una, că totul este o armonie perfectă, că nimic nu este separat și că există doar unitate. Și mai este încă un citat: când doi vor face pace în aceeași casă, când îngerul și demonul se vor accepta ca fiind frați la mijloc, adică ajungând pe picior de egalitate, acolo voi fi și eu cu ei, da? Pentru că aici este mult mai aproape Iisus de cel care face pace între cei doi decât de cel care se divizează, da? Aici liniile acestea se tot îndepărtează, îl tot împingem pe celălalt în afara noastră. Da, eu te înțeleg, lucrezi foarte mult cu mine, dar pe unii oameni chiar nu reușesc să-i înțeleg. Așa mai reacționează unii. Unii chiar sunt agresivi. Da, pentru că nu ai făcut pace cu latura agresivă din tine însuți. Așa că, pe nivelul al treilea de percepție, omul vede separarea între bun și rău și percepe doar povestea. Pe nivelul 2 vede egalitatea, adică echilibrul, aici percepe practic contextul biblic al întregii povești, iar pe ultimul nivel vede unitatea sau geneza. Și practic are loc integrarea întregii perspective. Perspectiva integră sau percepția integralizată complet, adică vedem tot vastul ca fiind parte dintr-o singură sursă, acela este Iisus. Și mai am un citat din Biblie, un verset din Biblie pe care vreau să vi-l citesc. Știu că a trecut destul de mult timp, dar este un subiect destul de important.
Este capitolul 8 din Ioan, între 12 și 30 și veți vedea că se dau aici niște indicații destul de clare. Deci iarăși le-a vorbit Iisus zicând, eu sunt lumina lumii, cel ce mi urmează mie nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. De aceea nu va umbla în întuneric, deci nu va fi niciodată pe partea asta divizării. De aceea fariseii i-au zis, tu mărturisești despre tine însuți, mărturia ta nu este adevărată. A răspuns Iisus și le-a zis, chiar dacă eu mărturisesc despre mine însumi, mărturia mea este adevărată, fiindcă știu de unde am venit și unde mă duc. Voi nu știți de unde vin, nici unde mă duc, pentru că fariseii vorbeau de aici de la poale, da? Voi judecați după trup, eu nu judec pe nimeni. Voi judecați după poveste, eu nu judec pe nimeni. Și chiar dacă eu judec, judecata mea este adevărată, pentru că nu sunt singur, ci eu și cel ce m-a trimis pe mine. El este la limita dintre non-dualitate și dualitate, da? Așa că este permanentă conexiune la Creator, la inefabil. Și în legea voastră este scris că mărturia a doi oameni este adevărată. Eu sunt cel ce mărturisesc despre mine însumi și mărturisesc despre mine Tatăl, cel ce m-a trimis. Îi ziceau, deci, unde este Tatăl tău? Răspunsa Iisus, nu mă știți nici pe mine, nici pe Tatăl meu. Dacă m-ați ști pe mine, ați ști și pe Tatăl meu. Cuvintele acestea le-a grăit Iisus în vistierie, pe când învăța în templu și nimeni nu l-a prins că încă nu venise ceasul lui. Și iarăși le-a zis, eu mă duc și mă veți căuta și veți muri în păcatul vostru. Mă îndepărtez de fiecare dată când îmi iau ochii. Și veți muri în păcatul vostru, unde mă duc eu, voi nu puteți veni. Deci ziceau iudeii, nu cumva își va ridica singur viața sau își va lua singur viața, că zice unde mă duc eu, voi nu puteți veni? Atâta timp cât ești în divizare, nu poți vedea perspectiva unitară. Tu ești divizat în tine însuți, tu ești o parte. Tu nu poți să fii un întreg, nu poți vedea totul integral. Și el le zicea, voi sunteți din cele de jos, eu sunt din cele de sus. Voi sunteți din lumea aceasta, eu nu sunt din lumea aceasta. El venea din sfera non-duală și aceștia vorbeau din lumea duală a separării. V-am spus deci vouă că veți muri în păcatele voastre, căci dacă nu credeți că eu sunt, veți muri în păcatele voastre. Deci îi ziceau ei, cine ești tu? Și a zis lor Iisus, ceea ce v-am spus de la început. Multe am de spus despre voi și de judecat, dar cel ce m-a trimis pe mine adevărat este. Și cele ce am auzit de la el, eu acestea le grăiesc în lume. Și ei n-au înțeles că le vorbea despre Tatăl. Deci le-a zis Iisus, când veți înălța pe Fiul omului, atunci veți cunoaște că eu sunt și că de la mine însumi nu fac nimic, ci precum m-a învățat Tatăl, așa vorbesc. Și cel ce m-a trimis este cu mine, nu m-a lăsat singur, fiindcă eu fac pururea cele plăcute lui. Spunând el acestea, mulți au crezut în el. Citiți acest pasaj și reflectați asupra acestei figuri pe care am desenat-o. Gândiți-vă dacă percepția pe care voi mi-ați ilustrat-o despre Iisus se află într-un grad maxim de separare, pe un grad mediu de separare sau într-un grad de integrare, de totalitate, de singularitate. Atunci când veți spune că Iisus este aici și acum, printre noi, în interiorul vostru, în afara voastră, în toți semenii voștri, atunci sunteți în acest punct. Și nu doar o spuneți, ci o simțiți, oameni buni, pentru că mulți o pot spune, dar nu o pot simți, da? Și se enervează la primul colț de stradă. Dar atâta timp cât credeți că va veni cândva, că această împărăție a cerurilor încă se lasă așteptată și trebuie ca oamenii să atingă un anumit nivel de vibrație ca masă și egregor, atunci sunteți încă în niște puncte de divizare care se află pe aceste niveluri. Împărăția cerurilor este și a fost întotdeauna aici și acum. Și pentru acest lucru vă sugerez să urmăriți acel material al meu prin care am spus, știi că ești fericit deja? Pentru că ești fericit deja și starea ta de fericire este definită de modul în care te lamentezi și te plângi, atunci acele lamentări și plângeri ale tale trebuie să existe pentru că asta îți dă ție fericire, da? Deci împărăția cerurilor există deja, iar Iisus nu revine printr-o rupere de nori sau pe aripi de îngeri în cântece de liră, ci revine atunci când tu vei crăpa masca și vei deveni autentic. Te vei întoarce la sursa de unde ai pornit, înainte să fi fost corupt cu
această morală umană care a separat lumea în acest divizor de doi între bine și rău. Când vei vedea că totul este armonie, că nu există un ei care este plănuit să-ți facă ceva, că nu există reptilienii și arconii care te pândesc la colțuri de stradă ca să-ți hăcuiască spiritul, când vei vedea că toate lucrurile care există bune și rele sunt într-o conlucrare și o contrapondere și o echilibrare a acestei polarități, atunci acest șarpe se va retrage și vei ajunge să vezi perspectiva unitară de acolo de unde toate subiectele și toate explicațiile posibile în orice unghi al vieții, chiar și privind un pumn de pietre, va deveni extraordinar de clar. Acestea fiind spuse, vă pup, pe data viitoare. La revedere!